Ive, miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea, mai vârtos mă spală, de fără de legea mea și de păcatul meu, curățește-mă. Că fără de legea mea e o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, ca să fii îndreptățit într-o cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămislit și într-o păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul a iubit cele nearătate și ascunse ale înțelepciunii tale mi le-ai arătat. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inima curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și drept înnoiește pentru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși se vor întoarce la tine. Izbăvește-mă de sfârșit, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de ai fi voit ce fățeaș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței și mă miluiește Dumnezeule. Veniți să ne vesel.
se linde Domnul și să strigăm lui Dumnezeu, Mântuitorului nostru. Aleluia! Să privim fața lui cu laudă și în sânt să-i cântăm lui. Aleluia! Că Dumnezeu mare este Domnul și împărat mare peste tot pământul. Aleluia! Că în mâna lui sunt macinile pământului și înălțimile munților. Aleluia! Că a lui este marea și el a făcut-o pe ea și uscatul mâinile lui l-au zidit. Aleluia! Înaintea Domnului, cel ce ne-a făcut pe noi. Aleluia! Că este Dumnezeul nostru și noi poporul pășunii lui și oile mâinilor lui. Aleluia! O, de i-ați auzi glasul care zice să nu învârtoșa ziua ispitirii voastre. Aleluia! Binecuvintează sufletea mea pe Domnul, binecuvântat ești, Doamne, binecuvintează sufletea mea pe Domnul și toate cele din lăuntrul meu, numele cel sfânt al lui. Binecuvintează sufletea mea pe Domnul și nu uita toate răsplătirile lui. Pe cel ce curățește toate fără de legile tale, pe cel ce vindecă toate bolile tale, pe cel ce izbăvește din stricăciune viața ta, pe cel ce te încununează cu milă și cu îndurări, pe cel ce umple de bunătăți dorirea ta, noi se vor ca ale vulturului tinerețile tale, cel ce face
milostenie, Domnul, și judecată tuturor celor ce li se face strâmbătate. Cunoscute a făcut căile sale lui Moise, fiilor lui Israel voile sale. Îndurat și milostiv este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv, nu până în sfârșit se va iuți, nici în dar se va mânia. Am făcut nouă, nici după păcatele noastre ne-a răsplătit nouă. Că după înălțimea cerului de la pământ, a întărit Domnul mila sa spre cei ce se tem de dânsul, pe cât sunt departe răsăriturile de la apusul, depărtata de la noi, fără de legile noastre. În ce chip miluiește Tatăl pe Fii, așa milui Domnul pe cei ce se tem de dânsul, că El a cunoscut zidirea noastră, a dus-și aminte că țărână suntem. O, câmpului așa va înflori, că după a trecut prin trânsul și nu va fi, și nu-și va mai cunoaște încă locul său. Iar mila Domnului din veac și până în veac spre cei ce se tem de dânsul, și dreptatea lui spre fii fiilor, de cei ce păzesc așezământul de lege a Lui și-și aduc aminte de poruncile Lui ca să le facă pe ele. Domnul în cer a gătit scaunul său și împărăția Lui pe toți stăpânește. Binecuvântați pe Domnul toți îngerii Lui, cei puternici la virtute, care faceți cuvântul Lui și auziți glasul cuvintelor Lui. Binecuvântați pe Domnul toate puterile Lui, slujile Lui care faceți voia Lui. Binecuvântați pe Domnul toate lucrurile Lui, în tot locul stăpânirii Lui. Binecuvintează suflete al meu pre Domnul. Și le-a dat pământul lor moștenire, aliluia, că în veac este mila Lui, aliluia. Moștenire lui Israel, slugii sale, într-o smerenie a noastră.